Fraților, și bine v-am găsit la primul meu episod de Minecraft. Astăzi am început o nouă serie de Minecraft Survival Multiplayer. Acum își va intra și fratele meu Teodor. Ok. Hai să omorâm niște oițe. Bine. Bun. Ca să pregătim repede niște pătuțuri înainte de a începe când eram pe off-camera, am dat niște comenzi să facem un om de zăpadă. Comenzi ca să cer niște zăpadă. Bun, hai să-l facem. Ioi! Avem un om de zăpadă! Yay! Bun. Avem un om de zăpadă. Da, merge ca noi. E foarte amuzant. E prima oară când fac un om de zăpadă. Na, acum hai că te ouli fac. Mă cam sperii un pic, dar nu contează. M-am speriat un pic, trebuie să recunosc. Așa. Era cum doamne. Bun, hai. Hai că trebuie să fac repede două pătuțuri. Un pătuț aici, un pătuț aici, momentan. Și da, dacă unul vrea un pat, așa, altul de altă culoare, mai bine îl schimbă. De aia le-am făcut albe și nu le-am făcut, de exemplu, galbene. În fine, nu contează, trecem peste asta. Acum trebuie să luăm niște cobblestone ca la orice început, pentru a face un pickaxe mai bun, un furnal și unelte mai bune. După aia te apuci de... După aia te duci la mine. După aia te apuci de casă. După aia te duci cu adevăratele la mina să cauți diamante și... După aia bați dragonelul, care e chiar foarte puternic. E foarte greu să-l bați singur. Bă! Au. Bă, nu știam că... Bă, asta e fain! Nu știam că omul de zăpadă ne protejează. Tu ai văzut că s-a dus de nebun aici și am văzut că arunca cu bulgăre de zăpadă. Nu știu dacă se vedea pe filmare, dar nu contează. Asta am văzut, deci am văzut că ăla se lupta cu un creeper. Nu știam. Chiar dacă a făcut niște porcări pe aici, n-am ce să zic. Chiar a făcut niște porcării, nu contează, mă, chiar ne ajută, nu știam asta. De fapt știam asta de acum. Știu de acum. Ok. Ia. Se dropează. Nu mă. The fuck?
Cum bă să nu dropeze nimica mushroom-urile astea, ciupercile astea? Pentru cei care nu știu cum se pronunță ciupercă. 2 pickaxe-uri, 2 topoare. Un topor aici, un pickaxe aici. După aia facem un furnal și bun. Și n-am luat căul, cărbune. Căul / cărbune. Hai repede să ciordez câteva bucățele. Mamă. Credeam că acolo voi cădeam. E lag. Trebuie să recunosc. Wi-Fi-ul prins. N-am ce zice. Se vede. Se vede că e lag mare. Mamă, mă simt ca la munte. Mamă, mă simt ca la munte. Am speriat un pic. Cum să nu te sperii? M-aș bate cu Enderman-ul ăla pentru Ender Pearl-uri, dar cine știe. Bun, am... Ok. Ok. Așteptăm. Ok. Bun, să continuăm. Bun, hai să luăm cărnița aceasta de oiță și să facem cât de căsuța. Let's go! Let's go, băieții mei! Poate am să fac asta în 2 episoade, adică episodul ăsta și nu mai știu ce episod. În fine, în episodul următor am să merg la mina clar. Trebuie să caut diamante. Nu se poate altfel. Nu se poate. Poșilor, nu se poate. Și da. După ce îmi termin casa, îmi fac armură de iron, fier. Pentru cei care nu știu engleză. Și după aia mergem în Nether. După aia... Bun. Să luăm repede lemnul ăsta. Văd că fratele meu nu mai poate să intre, nu știu, nu poate. Sau nu știu dacă nu va mai intra, poate va intra, dar mai târziu. În fine, contează. Bine și așa. Uite și aici lemn. Ioi. Găsiți? Să știi că m-a spawnat într-o zonă, cum să zic, relativ ok, dar un pic cam periculoasă. Deoarece în copacii ăștia, deoarece în pădurea asta, dacă ai fi pe hardcore, zic pe Java Edition, foarte periculoasă. E foarte, foarte periculoasă. Zic că copacii ăia sunt mari, rău de tot
Și se pot spauna mobi, cum ar fi scheleți, creeperi. Mi-ar trebui și o mâță ca să mă protejeze de creeperi. Stai că fac acum magie. Fac magie aici. Așa, keep inventory. Da. Nu, de ce a murit? Nu! De ce? Nu pot să cred. Nici nu i-am pus nume. Și-a murit. M-a protejat de acei mobi. M-a protejat de creeperi. Și-a dat viața pentru viața mea. Să mi-o salveze pe a mea. O scrie azar. Cum 10 minute. Și ți-a sosit ceas. Și plânge, dar mă puțin. Și nu i-am spus, frate, mulțumesc. Și a murit. Da, o reacție din asta a avut și un youtuber pe nume Colpier. M-am uitat un pic, m-am uitat la el, am văzut că făcea o fermă de sugarcane și că a făcut ceva inuman să spargă un bloc de bedrock. Da, și am văzut la fel, el avea Iron Golem, eu aveam Snowman. Și la fel, niște pigmeni au venit din Nether, că avea portal. Și s-a chemat Iron Golemul să-i omoare și din câteva hituri Iron Golemul a murit. Dar nu pot să cred. Că cum bă... Da. Bine. Dacă trece mai... Ca vorba aia. Dacă uiți mai repede, doare mai puțin. Și chiar e adevărat. Da. 1, 2, 3. Let's go. Vă dați seama că am să pun muzică din aia pe fundal, din aia tristă, rău. Gata. Gata, frate. Gata. Da, am mai făcut casa asta pe hardcore când m-am jucat singur pe calculator.
Și vă dați seama, cred că unii dintre voi știți despre ce e vorba pe hardcore, deoarece sunt sigur că mulți dintre voi au Minecraft-ul pe calculator. Și da, ok, let's go. Time set day. Da, mai am o inimioară. Și nu cred că voi supraviețui. Bă, mai bine eu te fac șmecheria asta. Ioi. You dead. Am văzut un păianjen. Unde-i păianjenul? Păianjene. Erariu, dar să nu fie pe sub un copac. E în cave-ul ăsta? În fine, hai să facem căsuța. Nu, de fapt pe episodul ăsta am sigur, da, sunt sigur că voi face doar partea asta. De fapt nici nu cred că veți ști cum va arăta. Hai totuși să iau și asta. Dar totuși nu pot să cred că a murit omul meu de zăpadă, care abia am învățat să-l fac. Deci eu joc Minecraft cred că de un an, cam așa, și abia am învățat cum se face, cum poți să faci un pom de zăpadă. Bun. Ok, lăsăm toată tragedia asta în urmă, că n-am cum să-i zic altfel. Ok, bun. Bun, hai să facem lemn de toți banii și să fac niște pețe. Hai, așa. Da. Bun. Să punem repejor scările acestea. Bun. Bun. Să fac repede asta. Toată baza asta. Vom mai avea și jos cameră. Bun. Hai că și eu îți deștept dacă e. Vai, da ce lagam, Doamne! Ei, uitați-vă și voi ce lagam. Deci, na, trebuie să recunosc că e un lag destul de mare și pe single player. Pe single player. Deci nu sunt cu vreo 80, cu vreo 5 persoane pe server.
Nu, sunt singur. Single player. Minecraft single player. SSP. Nu SMP. Aș fi vrut să fie SMP, dar că să fă. Ce să faci? Asta e viața. Stai, de cât timp filmăm? Să știi că e ok timpul. E ok. E ok. Vai, da, m-am lungit destul de mult. Trebuie să recunosc. Cu acel om de zăpadă și cu totul. Na, trebuie să recunosc. Bun. Mai fac stările astea și închidem, ok? Ok, fraților? Ok. Că m-am auzit. Gata, 32. Cred că e de fapt, nu cred că e suficient. Da, în fine, cred că e ok. Cred că ne ajunge. Sper. Am zis sper. Deci nu vă luați cu mine prin comentarii, că nu... Ca gen pinguin, nu... Că... Frate, nu îți... Va... Că nu îți va ajunge, frate, boss. Da. Nu știu ce mi-a trecut prin cap cu pinguin, nu știu. Nu știu sincer să fiu. Habar n-am. Ce mi-a trecut prin cap cu pinguin, agent. Cred că nu m-am mai jucat de mult Brawl Stars și încep să spun prostii pe Minecraft. Adică, wow! Pe Minecraft, pe un episod de Minecraft. Vorbim aici. Bă, nu mă așteptam să-mi ajungă. Sincer să fiu, nu știu. Știam. În fine, cam atât a fost episodul. Mulțumesc pentru atenția acordată. Nu uitați de un like. De un like. Vreau la acest episod să strângem cel puțin 1000 de like-uri. Doar atâta vreau. Așa, pentru început. Cât de cât, să zicem, că abia m-am apucat de YouTube, adică nu cer un număr așa, nu cer un număr foarte mare. Vreo 1000 de like-uri. Cât înseamnă 1000 de like-uri? Nica. În fine, toate cele bune, vă salut cu respect. Pa, pa!